O iubești, tati, pe mititica de Adeluna. Bep! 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 Ha, ha! Ha, ha! Ha, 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 ha! Bre! Ha ha ha! Ha ha ha! Bepi! Babap! Ha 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 ha! Așa, strâmbă, tati, strâmbă, tati. Așa, fetița lui tata. Așa e purașul lui tata, mititel. Adelina? Adelina? Babap! Abu! Teti! Bă, auzi când zice baci? Nu știu ce înseamnă baci. Hei, pe limba e acolo, înseamnă baci. Uite, uite, tremur picioarele. Parcă-s de ațul, ia. Mă, Adeluna! Adeluna! Bepi! Bepi! Cum ai zis? Cum ai zis iubita lui tata? Ce nebunii pe capul nostru! Ce mai veselii și amuzament! Ca tata pe de găluș, chiar să-i filmezi tata izmănuțile la spate. Ia uitați acest copil. Dar ține, mamă, ține frumos. Ia uitați-vă la el ce mai izmănuți are. Ca tata. Ai văzut acum asta? Uite, uite. Te bagi tare dacă ai să cazi. Hai, fii la mama aici, hai. Bepi! Porumbița. Porumbelul. Mai zi porumbița că să învați. Zi cuvinte grele, ca să se obișnuiască. Răbiuța. Asta e urât. Rândunic. Zi vraghea. Rândunielul. Rândunielul. Iubita lui tati, mititică și cu plata vârvoi. Ce izmene are o... La care păr de o baie, mititica lui tata. Obițonii? Ce mă faci, cocă? Trece aici loc. Nu, trebuie să o întorc pe ea cumva. Așa, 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 așa. Uite la mare, haide din coace. Nu, stai. Stai că să mut tati. Haide, gata. Bap! Bub! Bici. Lasă să mă cer că eu vreau să intrig la ceartă. Ma? Adeluna? Ce place râchea ăla pe spate. Ce mai place râchea. Adeluna? Haide la tati, uite-te la mami că te filmează, mami grășană lui tata. Băi. Gata, ma. Azi a tras disertarele. Ia. Haide la tata. Haide la tata. Haide. Haide, ți-e frică, a? Haide la tata, haide. Haide. Dă-i un deget, ca să simtă ea. Haide, ia un deget, hai, ia un deget. Așa, bravo, haide la tata. Cel. Haide la tata, haide. Nu eu dau. Haide la tata, singurică, așa, bravo. Bravo, Adelunule. Bravo, opa, nu te duc cum am spus. Gata, Adelunule, tati, obitule, tata mic și turbulent. Uite la măta, te filmează. Holera? Mami? Hai, ne jucăm.
să ne certăm puțin. Haide. O prinzi? Mi-a prins amândoi. Păi cine ești trâmbai cu acă? Ia dai pupul, tati. Dai pupul. Pupul, tata. Fă bravo! Bravo! Haide. Fă bravo. Haide. Bravo! Hai, fă și tu acum. Haide. Bravo! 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 Mățăilă? Hai, Dilimachis. Dilimachis. Ai prins-o? Da. Gata. Am prins-o că se strâmba. Uite, du-te la bunica ta. Tati, să duci. Hai, vin la Să duci pe câmpii. Hai, vin la mămiță, hai. Hai, hai. Hai, repede. Uite, cum funcționează cu fetița, hai. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Și cum mai zicea mama? Faceți tot la fel ca Faceți noi. tot la fel ca noi, 1, 2, 3, faceți tot la fel ca ei. Hai. Hai și tu, hai. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hai, n-ai chef? Hai. Cade fetița, cade fetița. Cade fetița, cade. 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 Auzi? Cade. Cade. Uite. Haide sus, Mahala. Nu mai, dar vreau să te invit la o cafea. Mergi? Merg. Haide, Claudia, oprește camera. Tot aici a Și ia pus? beata afară, tot acolo.